Seara, Svelana a așteptat soțul său dintr-o călătorie de afaceri. El era deja plecat de câteva zile. Deși au trăit împreună mai mult de 10 ani, sentimentele soției pentru soț nu s-au răcit deloc. Îl iubea la fel ca înainte. Mai ales că cei doi nu aveau copii. Svelana întotdeauna își pregătea singură soțul pentru călătorii, îi punea în valiză lucrurile necesare și, desigur, un pachet cu mâncare. Deși el se ferea, spunând că poate să mănânce și în tren, Svelana se supăra foarte tare dacă soțul său iniția astfel de discuții. Dragul meu, dar cum poți compara mâncarea de acasă cu cea gătită în oală pentru 10 de mâncători? E cu totul altceva. Știa să gătească și îi plăcea, începând să învețe rețete noi încă din tinerețe. Când s-au căsătorit și au început viața împreună, soacra ei, Nina Vasilievna, care locuia cu ei, a învățat-o multe. Ce să mai spunem? Nina Vasilievna avea o experiență de peste 30 de ani ca bucătar și în ultimul deceniu a lucrat într-un restaurant. Astăzi, cele două gospodine pregăteau masa. Svelana se grăbea să nu ardă preparatul ei special, rața la cuptor cu mere. Aceasta era întotdeauna un succes în sărbători și în weekenduri, iar astăzi era o mică sărbătoare. Nina Vasilievna era ocupată cu clătitele cu umplutură de carne, care se găteau în tigaia mare, răspândind arome îmbietoare de carne de vită amestecată cu ceapă și condimente. Aluatul pentru clătite era deja gata, dar înainte de a le prăji, soacra îl lăsa puțin să stea, pentru a fi mai gustos. Ei bine, Svelana? A spus ea, ștergându-și mâinile. Cred că în aproximativ 20 de minute vom fi gata. Când ar trebui să ajungă Alexandru de la gară? A spus că va fi pe la 7 seara. Avem timp. Svelana, privind îngrijorată prin geamul cuptorului, observă cum rața se acoperă uniform cu o crustă apetisantă. În orice caz, rața trebuie să fie în regulă. Svelana și Nina Vasilievna se înțelegeau bine. Soacra o trata cu căldură. Aceasta, educatoare la grădiniță, asculta sfaturile soacrei. Nina Vasilievna, la rândul ei, nu abuzase niciodată de ele. Și, să fim sinceri, soția nu oferea motive pentru asta. Era ordonată, economisitoare, nu cheltuia niciun ban în plus. O gospodină bună. Astfel, în familie domnea înțelegerea reciprocă. Între timp, ceasul ticăia de mult ora 8, iar Alexandru nu apărea. Mâncărurile, pregătite cu drag de mamă și soție, se răceau pe masă. Dar unde s-a dus? Prima care nu a mai rezistat a fost Nina Vasilievna, care doar făcea că se uită atent la televizorul din bucătărie. Poate ar trebui să-i dai un telefon, Svelana? M-am gândit și eu la asta, a mărturisit soția, suspinând. Dar să așteptăm până la 8. Poate că trenul a întârziat. Ceasul arăta deja un sfert peste 9 când ușa din hol s-a deschis, iar Alexandru a intrat în apartament. Obosit, a zâmbit forțat familiei, a sărutat-o pe soție pe obraz, a îmbrățișat-o pe mamă și a mers imediat la baie. Ce ai întârziat atât, Alexandru? A strigat soția, nerăbdătoare, prin ușa închisă, când în baie s-a oprit zgomotul apei. Da, a răspuns el, ieșind și pieptănându-și părul umed după duș, trenul a întârziat puțin. Apoi am întâlnit un prieten la gară. Nu ne-am mai văzut de mult, am stat de vorbă. Noi ne-am străduit să avem totul cal pe masă la sosirea ta, i-a spus mama cu un ton ușor reproșător. Acum, cred că trebuie să reîncălzim. Oh, nu vă agitați, a răspuns fiul, puțin jenat. Am mâncat puțin în tren, acum nu mai este foame. Mulțumesc că aveți grijă de mine, dar voi aprecia mâine. Acum, sincer, sunt atât de obosit că mă trage la somn. Mă duc să mă odihnesc. Și deja pe pragul dormitorului, întorcându-se, a spus într-un mod foarte obișnuit. Svelana, ți-am adus un cadou, am cumpărat cizme, probează-le, ar trebui să-ți vină. Cizme? A răspuns Svelana, nedumerită. Dar eu cred că sunt destul de bune. Mulțumesc, acum mă uit. Ce femeie nu se bucură de o nouă achiziție? Iată că Svelana, scoțând din cutie o pereche excelentă de cizme din piele, cu un toc elegant, la modă în acest sezon, le-a admirat cu plăcere. S-a apropiat și de soacră. Chiar sunt frumoase, Svelana. A lăudat cadoul fiului. Probează-le, să vedem cum îți stau. Soția nu mai avea răbdare să facă asta. Deși femeia, așa cum se cântă într-o melodie populară, avea puțin peste 30 de ani, nu își pierduse silueta, iar picioarele ei frumoase atrăgeau mereu privirile bărbaților pe stradă. Așezându-se pe un taburet, a tras cu grijă cizma pe picior, a încheiat-o,
s-a ridicat, încercând să vadă dacă îi vine bine. Totul ar fi bine, a spus cu tristețe, plimbându-se puțin prin hol, dar mă strânge puțin la gambă. Cu astfel de încălțăminte nu poți merge mult. Dacă ar ști unde le-a cumpărat Alexandru, le-ar putea schimba. Îi părea rău, erau atât de frumoase, de marcă. Dar nu le pot purta cu siguranță. De ce a decis Alexandru să-mi cumpere cizme fără să mă măsoare? Câți ani am trăit împreună, nu a făcut niciodată astfel de surprize. Dar uite, vezi, bonul este în cutie, a exclamat soacra, încântată. Dar le-a cumpărat în centrul nostru comercial. De ce a fost nevoie să se grăbească? Am fi putut merge împreună în weekend. Încălțămintea este un lucru delicat, nu poți ghici niciodată din prima. Dar bine, nu te mai plânge. Alexandru a vrut să te facă fericită, să te surprindă și este lăudabil că îi pasă de tine. Svelana, ascultând-o pe Nina Vasilievna, a început să se gândească. Niciodată, în toți anii de viață comună, soțul ei nu a făcut astfel de achiziții. Dacă voia să-i facă un cadou de îmbrăcăminte sau încălțăminte, alegeau împreună. Acest lucru, de altfel, era foarte plăcut când cineva apreciază cu drag gustul tău, îți spune dacă o bluză sau o rochie îți stă bine sau nu. De ce a început acum să se comporte așa? Bine, am decis eu, mă duc și eu la culcare. Îl întreb pe Alexandru ce a fost asta. Totuși, discuțiile în pat, și cu atât mai puțin ceva mai intim, ce se întâmplă între soții care se iubesc după o despărțire, de data aceasta nu au avut loc. Când Svelana a încercat să-l întrebe pe Alexandru cum a fost călătoria de afaceri, el a dormit, a murmurat ceva, întorcându-se spre perete, iar peste un minut a început să respire regulat, adormind. Iar soția, dezamăgită de această întorsătură a evenimentelor, și-a pus mâinile sub cap și, privind în tavan, nu a putut adormi mult timp, încercând să înțeleagă ce anume l-a obosit atât de mult pe soțul ei, încât nu a avut nici puterea, nici dorința de a comunica cu ea. O mulțime de gânduri îi treceau prin minte. Au trăit cu Alexandru, se poate spune, suflet în suflet, practic toți acești 10 ani. Dar în ultimele câteva luni, ceva, și nu se poate exprima în cuvinte, s-a schimbat în relația lor în rău. Păreau lucruri mărunte, dar acestea o făceau să se gândească. De exemplu, a uitat recent să o felicite de aniversarea căsătoriei, deși înainte de această dată erau flori și cadouri. A început să întârzie mai des la muncă și acum merge în călătorii de afaceri aproape în fiecare lună. În trecut, era trimis o dată sau de 2 ori pe an și nici măcar nu întotdeauna. Cu aceste gânduri, a adormit fără să-și dea seama. A doua zi, schimbul Svelanei începea cu prânzul, așa că a decis să meargă la magazinul de încălțăminte și să schimbe cizmele. Soțul, după călătorie, nu se grăbea să plece la muncă dimineața, continuând să doarmă. Așa că femeia a plecat la drum. Pe drum, a întâlnit-o pe prietena ei, cu care a studiat la colegiu, obținând specializarea de educatoare pentru instituții de învățământ preșcolar. Au discutat. Prietena s-a lăudat cu succesele fiicei sale la școală. Aceasta a terminat 4 clase cu o diplomă de merit. Iar Svelana, dând din cap în semn de aprobat, se gândea cu tristețe cât de rău că ea și Alexandru nu au copii. Am fost o nebună că am luat pastile contraceptive câțiva ani după căsătorie. El m-a convins atât de mult că e prea devreme, că suntem tineri, să trăim pentru noi. Așa că am trăit. Poate că, pe când eram tineri, am fi rămas însărcinată mai repede, dar iată că au trecut atâția ani și nimic. Material, desigur, fără copii e mai ușor. Consideră că vara următoare vom merge la mare, dar cu un copil, desigur, nu se poate. Iar acum, având puțin peste 30 de ani, suntem tot 2 în familie. La magazin, Svelana a prezentat bonul și a început să explice. Bună ziua! Înțelegeți, soțul meu a cumpărat ieri aceste cizme pentru mine. A vrut să-mi facă un cadou. Dar acasă, când le-am probat, m-au strâns la gambă. Pot să le schimb sau să-mi returnez banii? Totuși, sunt scumpe. Vânzătorul s-a uitat la ea cu atenție și a observat nemulțumit. Ciudat! Îmi amintesc foarte bine cine a cumpărat aceste cizme. Ele sunt din ultima colecție. Ieri, un bărbat împreună cu o femeie ne-au epuizat cu aceste cizme. A probat vreo 20 de perechi, iar bărbatul a fost atât de atent cu ea, s-a străduit să-i facă plăcere. Și, se pare, au găsit, totul a fost excelent, amândoi au fost mulțumiți. Ea l-a sărutat chiar pe obraz, spunându-i cât de mult îl iubește. Am crezut că sunt soț și soție, sincer, dar acum veniți cu pretenții. Ce doriți? Să le schimbați pe altele,
așa înțeleg. Svelana a rămas fără cuvinte după acest monolog. Cum? Se pare că soțul ei nu i-a cumpărat cizmele? În acel moment, fiul lui Nina Vasilievna s-a trezit în sfârșit. A început să se pregătească pentru muncă fără grabă. Atunci cineva l-a sunat, iar mama, care strângea vasele în bucătărie, a auzit involuntar conversația lui. Și discuția era despre ce? O suna pe Alexandru, iar după primele replici, mama a realizat că era iubita lui. Discutau glume și aluzii foarte îndrăznețe despre cât de minunat au petrecut ziua de ieri împreună. Au amintit și de vizita la magazinul de încălțăminte. Iubita l-a lăudat pe Alexandru că a fost de acord să returneze cizmele cumpărate pentru ea. Spunând că le-a probat în magazin, păreau că îi plac, dar acasă a realizat că nu îi se potrivesc, sunt prea mari la gambă. Alexandru râdea. Ei bine, ce să facem? Toată lumea e fericită. Svelana e fericită. Credea că eu i le-am cumpărat. E grozav că aveți aceeași mărime la picior. Dar nu te supăra, draga mea. Mâine mergem împreună la bijuterii. Îți voi cumpăra un cadou nou. Dar acum, cred că mama vine, nu pot vorbi. Mama a fost complet șocată de aceste vești. Așa că așa a întârziat fiul ei ieri, iar ea și soția lui l-au așteptat din călătorie, s-au străduit să-i facă o cină plăcută, au gătit bunătăți. Și deodată a fost lovită ca de un curent electric. De fapt, soția a plecat să schimbe acele cizme nenorocite. Dar ce se va întâmpla dacă în magazinii vor spune că fiul nu le-a cumpărat singur, ci cu iubita? Atunci va începe un scandal imens. Și ar putea ajunge la divorț. Ceea ce nu-și dorea deloc. Cine știe cum va decurge viața fiului ei dacă, Doamne ferește, se vor despărți. Trebuie să salveze situația. Așa că, adunându-se repede, s-a grăbit la magazinul de încălțăminte. Fără să mai acorde atenție la cine se află în sala de vânzare, care era destul de mare, a trecut la vitrina cu încălțăminte și a cerut ajutorul unei vânzătoare. Îmi pare rău, fată, am o rugăminte foarte neobișnuită. Poate că astăzi vor veni să schimbe cizmele? Le-a cumpărat ieri un bărbat împreună cu o femeie. A început să vorbească repede Nina Vasilievna. Așa că nu spuneți despre asta, spuneți doar că bărbatul a fost singur. Nu vă va fi greu, nu-i așa? Dar pentru mine, știți, este foarte important. Nu credeți că vă voi răsplăti pentru ajutor? Svelana, care tocmai asculta nemulțumirea vânzătorului, a auzit dintr-o dată în zgomotul din sala de vânzare vocea cunoscută a soacrei. A ascultat și, groază! Soacra vorbea despre ceea ce deja începea să bănuiască. 10 ani de viață cu Alexandru, până de curând bărbatul ei iubit, acum s-au dus pe apa sâmbetei. Și cel mai important, se pare că și soacra era la curent cu escapadele lui Alexandru. Uite cum a venit să-l apere. Și din acest motiv, a simțit o amărăciune profundă. Totul părea atât de indiferent, încât ceea ce se întâmpla cu ea acum, ridicând din numeri și fără să răspundă vânzătorului, lăsându-i în mâini cutia nenorocită cu cizmele, a plecat. Dar Nina Vasilievna nu știa că vânzătorul deja îi spusese totul despre Svelana. Consultantul nu era singur în sală. Soacra dorea sincer ca familia fiului să nu se destrame. Îi plăcea soția lui. Totul mergea bine între ei, domnea înțelegerea reciprocă. Nu-și dorea altă soție mai bună pentru fiul ei. Așa cum se spune, de la bine nu se caută bine. Dar Svelana a renunțat la cizme și le-a returnat în magazin. De ce să ia un lucru în care se va simți incomod? Mai mult, acesta va fi un memento al trădării soțului. Nu putea fi altă soluție. Aceasta a întristat-o profund pe Svelana. Dacă înainte putea doar să bănuiască despre infidelitatea lui Alexandru, acum avea dovada. Bănusem, pentru că erau semne, diferite mici detalii, neconcordanțe și neajunsuri, întârzierile frecvente după muncă. Telefonul îl lua cu el chiar și în baie. O valvă de amărăciune a copăleșit-o, iar ea, plângând, a plecat spre ieșire. Soacra a văzut-o pe Svelana și pe alt vânzător cu aceleași cizme în mâini. A înțeles imediat totul și a vrut să o ajungă din urmă. Dar a fost oprită de vânzător, care a realizat rapid că a luat cizmele înapoi fără motiv. Doamnă, așteptați! V-am vândut un produs de calitate, iar voi ați venit aici cu un întreg grup și faceți un spectacol. Noi înțelegem că nu aveți nicio pretenție la cizme. Acestea au și garanție. Iar ce s-a întâmplat între voi, rezolvați acasă, nu aici, în magazinul nostru. Și i-a returnat acele cizme nenorocite. Svelana a ieșit din magazin pe stradă, cu ochii plini de lacrimi. Inima îi bătea atât de tare, încât părea că va ieși din piept. Nu vedea drumul din fața ei.
De ce mi-a făcut rău? Pulsa întâmplele ei. De ce a acționat atât de josnic? Mai bine ar fi spus sincer totul, că a iubit pe altcineva, decât să aflu pe căi ocolite. De ce mi-a făcut o astfel de rușine în public? M-a distrus. De ce? M-a călcat în picioare. Din amărăciune și lacrimi, în gât îi era un nod. Svelana nu mergea, ci aproape alerga. Atât de repede, încât nu a realizat cum a căzut pe trotuarul alunecos, înghețat. A vrut să se ridice, dar nu a reușit. A simțit o durere ascuțită și imediat piciorul a început să se umfle. Nu se știe cât timp ar fi trebuit să stea așa, dacă nu s-ar fi oprit un bărbat care trecea cu mașina. Acesta a întrebat cu compasiune. Doamnă, vă este rău? Ați căzut? Hai să-ți dau mâna, să încercăm să ne ridicăm. Într-o astfel de vreme, nu-i de mirare, desigur. Te doare tare? Oh, da, cred că ai o fractură. Așa, nu te voi lăsa aici. Mă cheamă Alexei. Acum te voi duce la Crucea Roșie, la cel de-al doilea punct. Svelana a dat din cap și a suspinat. Îți mulțumesc foarte mult. Mă doare atât de tare. Ce zi neagră am avut. Mă cheamă Svelana. Nu credeți că vă voi plăti, că am căzut aici sub ochii dumneavoastră. Probabil aveți treburile dumneavoastră. Dar bărbatul s-a încruntat. Oprește-te, nu voi lua bani. Punct. Ajut din toată inima o astfel de frumoasă. Am dreptul. Traumatologul a examinat piciorul rănit, i-au făcut o radiografie. Slavă Domnului, s-a dovedit că Svelana avea o întorsă, dar nu era fractură, așa că i-au fixat articulația cu un gips și i-au prescris medicamente pentru durere. I s-a interzis categoric să calce pe picior, așa că va trebui să meargă cu cruce timp de 2 luni. A fost trimisă în concediu medical. Svelana s-a întristat și mai mult. Dacă nu ar fi fost rădările soțului, aceste cizme, nu s-ar fi întâmplat această nenorocire cu ea. Svelana nu dorea să se întoarcă acasă la soțul ei. O tremura. Chiar a avut o ușoară febră. Organismul nu putea face față tuturor acestor lucruri. Cum să mai trăiască? O chinuia întrebarea. Doamne, și pentru ce am parte de o astfel de pedeapsă? Totul s-a abătut asupra mea. Ce să fac mai departe? Cum să găsesc puterea să trec peste toate acestea? Atâtea timpuri pierdute în zadar. Am iubit un bărbat care a preferat pe altcineva, am avut încredere, i-am împărtășit problemele mele, iar el în acest timp m-a înșelat, mergea la acea fetiță. Dacă mă uit înapoi, totul era la vedere, iar eu am crezut, ca și cum aș fi crezut în mine, și l-am iubit, iar acum a ieșit la iveală. Nu vreau să-l mai văd, să trăiesc cu el, nu mai am încredere. El a distrus viața noastră de familie, dar unde să mă duc, se gândea ea frenetic. Și din nou a venit în ajutor bărbatul care a dus-o la spital. Văzând în ce situație deplorabilă se află această femeie, el a întrebat-o. Poate că te pot duce acasă? Nu vei putea ajunge singură. Dar nu te mai supăra atât. Te vei odihni acasă, în mijlocul familiei, te vei trata și apoi vei putea să alergi din nou. Asta e viața, și în ea se întâmplă și astfel de lucruri. Capul sus. Svelana nu a mai putut și a început să plângă. Nu știu unde să mă duc acum și unde este acum casa mea. Toată viața s-a prăbușit. Soțul m-a înșelat. Mi-am întors piciorul. De ce sunt atât de ghinionistă? Și, neputând să se abțină, i-a spus totul, ca pe o spovedanie. Și s-a speriat chiar, întârziind, gândindu-se. De ce-i povestesc toate acestea, în esență, unui bărbat străin? Ca și cum lui i-ar păsa de toate acestea. E rușinos chiar. Ascultând-o cu atenție și compasiune pe Svelana, Alexei a șocat-o. Da, situația ta este într-adevăr jalnică. Ar fi bine să aștepți puțin. Să te întorci acasă acum nu este cea mai bună idee. Știți ce? Eu sunt proprietar al unor mini-hoteluri Curțile Călduroase. Probabil ați auzit de ele în oraș. Așa că poți să te cazezi gratuit într-una dintre camere. Stai acolo, până te tratezi. Ai nevoie de o pauză de la tot, pentru a te gândi la viitorul tău. Svelana s-a uitat la el, șocată. Cum adică gratuit? Nu, așa nu se poate. Asta înseamnă că îți voi datora ceva? Mă simt ciudat, nu pot face asta. Alexei a zâmbit și a răspuns. Ei bine, atunci să facem așa, serviciu pentru serviciu. Tocmai mi-a plecat administratora în concediu de maternitate, nu am pe cine să o înlocuiesc. Mă poți ajuta? Înțeleg, cu cruces poți doar să stai, așa că vei prinde documentele de la oaspeți,
vei răspunde la apeluri telefonice, vei rezerva camere. E totul simplu. Îți voi explica ce și cum. De asemenea, vei supraveghea menajerele, căci una dintre ele nu-mi place deloc. Nu am timp să o supraveghez. Ești de acord? Iar eu îți ofer cazare cu masă. Svetlana s-a bucurat. Asta e altceva, sunt de acord. Chiar îmi face plăcere să încerc o altă profesie, căci nu am văzut nimic în viață în afară de grădiniță. Alexei a dus-o la hotel și a întrebat: ai spus familiei tale ce s-a întâmplat cu tine? Vor fi îngrijorați, probabil. Dar Svetlana a început din nou să șteargă lacrimile și a răspuns încet: nu pot și nu vreau să-i văd acum. Poate mai târziu. Svetlana s-a agățat de această ofertă ca de o salvare. Trebuie spus că Svetlana a simțit imediat că de la Alexei Petrovici, cum s-a prezentat bărbatul, emană o aură plăcută. Conversația lui era bâlândă, negrăbită, privirea lui era bună. Din punct de vedere exterior, nu era un bărbat frumos, dar era foarte atrăgător. Era tuns cu grijă, ras, curat, îmbrăcat cu gust. S-a dovedit că, conform standardelor locale, era un om de afaceri de mărime medie. Vorbăreț și plăcut, a întrebat-o pe Svetlana unde lucrează, unde locuiește, iar despre el a povestit că este singur și nu a fost căsătorit. A trăit, desigur, într-o căsnicie civilă cu o fată, dar aceasta nu i-a împlinit așteptările că va deveni o soție fidelă și o mamă bună pentru copiii lui. În prezent, se află în căutarea acelei unice, cu care ar dori să-și lege viața. Și a subliniat că nu are nevoie de păpuși din silicon, ci de o femeie inteligentă, bună, pozitivă, care să aibă un farmec aparte. Iar Svetlana se întreba de ce acest bărbat a observat-o și de ce participă atât de activ în soarta ei. I-a plăcut foarte mult Alexei Petrovici, era extrem de recunoscătoare că el a salvat-o. Deodată, starea ei s-a îmbunătățit, a apărut o oarecare speranță că totul se va schimba în bine de acum înainte. S-a uitat în oglindă și a văzut o blondă destul de simpatică, cu ochi albastri strălucitori. Lacrimile care îi umpleau ochii s-au evaporat. Chiar a început să-i placă de ea însăși. Dacă ar fi știut Svetlana că și Alexei Petrovici a fost atras de ea, când el a observat-o pe trotuar. Deși atunci arăta nu tocmai bine, cu ochii roșii de plâns și fața umflată de durere. El a ridicat-o, ca pe o pană, purtând-o cu grijă și bâlândețe, ca pe ceva prețios. S-a uitat la ea cu atâta duioșie, încât doar dintr-o privire a devenit mai ușor. Svetlana s-a cazat în camera hotelului și a început să-și îndeplinească îndatoririle de administrator. Era foarte îngrijorată că nu va face față muncii, dar din prima zi a înțeles în ce constă sarcina ei. Era, în principal, o muncă cu oamenii. Iar Svetlana iubea să interacționeze cu noi vizitatori. Toate sunt diferite, fiecare cu caracterul și povestea sa. În principal, sunt tot mai mulți oameni de afaceri, oameni foarte respectabili. Având în vedere starea ei de sănătate, i-au fost de ajutor menajerele. Totul a decurs ca pe roate în primele zile. În acest timp, soacra a sunat-o de câteva ori pe Svetlana. Era îngrijorată unde a dispărut nurorile, ce se întâmplă cu ea. Svetlana i-a spus că a avut un accident, a călcat strâmb și și-a întors piciorul. Acum piciorul este gipsat și ea este în concediu medical. Când Nina Vasilievna a întrebat unde se află acum, Svetlana a evitat un răspuns direct, spunând că a fost primită de oameni buni. Și, deși soacra a încercat să o convingă să se întoarcă acasă, Svetlana nu voia să audă de asta. Căci este o chestiune să ai o soacră, o femeie minunată, și cu totul alta să ai un soț pe care nu l-a mai văzut de mult și cu care plănuia să divorțeze. I-a spus direct acest lucru. Nina Vasilievna, vă respect. Mi-ați făcut multe lucruri bune. Vă mulțumesc foarte mult pentru ajutor, pentru sfaturile bune și înțelepte. Voi ține mereu minte și voi aprecia asta. Dacă aveți nevoie de ajutorul meu, puteți conta întotdeauna pe mine. Mi-a fost confortabil să trăiesc cu dumneavoastră, dar cu fiul dumneavoastră, din păcate, nu mai pot fi aproape. M-a jignit, m-a umilit, m-a trădat. Sentimentele pe care le-am avut pentru el nu mai există, la fel cum nu mai există și ale lui pentru mine. Așa cum se spune, o cană spartă nu se mai lipsește, așa că depun cererea de divorț. Soacra nu se aștepta la o întorsătură atât de bruscă a evenimentelor și a început să o roage pe Svetlana să se gândească de 100 de ori la asta, să nu taie cu sabia. Svetlana! A început Nina Vasilievna cu o voce plângăcioasă. Nu trebuie să acționezi atât de direct. E clar că, poate, a greșit. Trebuie să-l mai asculți. Nu am reușit să aflăm nimic. Poate, dacă s-a întâmplat, a fost din neatenție. Mi se pare că te-a iubit așa cum te iubește și acum.
Atunci de ce nu el sună, ci tu? Nu, Nina Vasilievna, vă înțeleg. El este fiul dumneavoastră și vă este milă de el. Dar cine mă va înțelege și mă va compătimi pe mine? Dacă ar fi vrut împăcarea și ar fi fost frică să mă piardă, ar fi sunat de mult, m-ar fi găsit și mi-ar fi explicat. Svelana, desigur, înțelegea că acest loc de muncă neoficial nu era tocmai corect, deoarece la locul ei de muncă principal era în concediu medical, iar dacă cineva o vedea acolo din colegi, ar fi fost probleme. Dar, dintr-o dată, i-a plăcut foarte mult noul loc de muncă și a decis că, fie ce fi, trebuie să schimbe ceva în viață, măcar din când în când. Alexei, de asemenea, o observa și era mulțumit de munca ei. Svelana știa să găsească abordarea chiar și la cei mai capricioși clienți și să facă astfel încât aceștia să fie mulțumiți de ședere. Totuși, Svelana a descoperit că una dintre menajere, Iana, nu era cinstită. Și s-a întâmplat așa. În hotel erau instalate camere video, despre care personalul, desigur, știa foarte bine. Svelana bănuia de mult că Iana fură. De fiecare dată când aceasta venea la schimb, se descoperea lipsa diverselor bunuri și inventar. Uneori lipseau prosoape, alteori dispărea un șampon scump din camere, iar oaspeții erau foarte nemulțumiți. Dar cine ar trebui să supravegheze totul? Corect, administratorul. Adică ea, Svelana. Dacă nu ar fi fost aceste nenorocite cârje, cu care abia putea să se deplaseze de la recepție la toaletă, Svelana ar fi găsit o modalitate de a prinde hoțoaica. Și iată că i-a venit o idee. A cerut administratorului de sistem să instaleze o cameră video ascunsă în camera menajerelor. Ideea a funcționat deja în a doua zi. Specialistul IT a chemat-o pe Svelana în biroul său și i-a arătat o înregistrare în care se vedea clar cum Iana își ascunde geanta destul de voluminoasă, prosoapele primite, pretinzând că le pune în cameră. Aflând despre asta, Alexei Petrovic a certat-o mult pe menajera care a furat, dar totuși a decis să-i ofere lui Iana un termen de probă. De atunci, aceasta, comportându-se exterior ca o apă liniștită, a început să-i poarte pică Svelanei. Uite ce administrator harnic! Fără un an de zile în hotel, dar se bagă peste tot. Odată, intrând în camera menajerelor, unde nu era nimeni, Svelana a auzit dintr-o cameră alăturată, unde se ocupa de treabă menajera șefă, sau, cum se numește acum, supervizor, conversația ei cu Iana. Știi, prietena mea, ciripea Iana, mâine vin din nou pentru câteva zile aci amanți care au fost, și a numit exact zilele în care soțul Svelanei era. Chipurile, în deplasare. Ce au făcut ei în cameră? Continua Iana, era foarte cald. Chiar și din camerele vecine, oaspeții s-au plâns că nu au putut dormi toată noaptea din cauza suspinelor. Ce să facem? Cum să le sugerăm cultural să fie mai liniștiți? Nu avem nevoie de probleme, a răspuns supervizorul. Pe tipul ăla, cred că îl chema Alexandru? Da, a confirmat Iana, îl chema Alexandru, iar el o numea pe Ianica, dar știi, nu mi-a plăcut deloc din prima. Am intrat în camera lor din motive de serviciu, nu mă amintesc dacă să le aduc șampon sau altceva. Și ea era atât de plină de sine, mă privea cu dispreț, de parcă mi-ar fi crescut o coadă. M-a jignit fără motiv. O asemenea doamnă răutăcioasă nu îndrăznesc să-i fac observații. Svelana s-a simțit chiar rău de la cele auzite. Oare nu despre soțul ei vorbeau acum? Căci numele coincideau. În acel moment, Alexandru era, chipurile, în deplasare. Așa că, prin urmare, trebuie să renunțe la ultimele îndoieri și să depună cererea de divorț, din moment ce lui Alexandru nu-i pasă de căsătoria lor. Iar mâine, poate, va putea să se convingă în persoană că acest Alexandru este, într-adevăr, soțul ei. A doua zi, când Svelana, ca de obicei, stătea la recepție, în holul hotelului a intrat un cuplu. Bărbatul a lăsat-o cu amabilitate pe fata îmbrăcată elegant să treacă, a luat-o galant de braț și, vorbind despre ceva drăguț, s-au apropiat pentru a se caza. Svelana a făcut pe neobservata că trebuie să ia un pix de pe biroul din spatele barierelor de la recepție și și-a plecat capul. Nu voia deloc să se facă de rușine în fața acestei fife, și cu atât mai puțin în fața soțului ei, care era încă soțul ei. Ce spectacol frumos! Să ai un picior gipsat și cârje. Dar, ce să faci? Întâlnirea totuși a avut loc. Alexandru, văzând-o pe Svelana cu cârjele, a palidit și a început să balbucească. Svelana! Ce faci aici? De ce nu mai locuiești acasă? Ce se întâmplă? Iar suntem aici cu un coleg. Dar soția lui l-a întrerupt. Da, am auzit cum v-ați distrat cu colegul. Alexandru, cum poți să stai în fața mea cu fata asta și să minți atât de obraznic? Și acești cizme nenorocite le-ai cumpărat tot pentru ea, nu?
Alexandru era complet confuz. Situația era ridicolă și delicată. Vroia să plece, dar partenera lui s-a pus de-a curmezișul, a luat-o de braț și a început să comande. Iubire, de ce te temi de colega ta de nimic? Degeaba. Doamnă, da, noi ne iubim, și de mult. Îmi face cadouri pe care nici nu le-ai visat. Ce este? Nu-ți plac cizmele? Degeaba. Ultima colecție. Mă bucur chiar că ne-am întâlnit așa. Poate că acum îți va veni mintea la cap că e timpul să depui cererea de divorț? Sau nu ai deloc mândrie? Vei continua să-mi porți hainele? S-a râs obraznic chiar în fața Svelanei, practic amestecând-o cu noroi. Svelana a palidit de furie. Acest nemernic, trădător, întâlnindu-se în fața ei cu amanta, îndrăznește să o întrebe ce face aici. Ridicând cârjele, a încercat să se ridice în picioare și să iasă în hol. Dar, împiedicându-se cu piciorul gipsat de pragul de la recepție, a căzut pe podea, lovindu-se puternic la cap și a pierdut cunoștința. A început agitația. A sosit ambulanța și au dus-o pe Svelana la spital. Ea nu și-a mai revenit. Iana, observând acest spectacol, își freca mâinile și se bucura. Asta îi se cuvenea acestei arogante, căci a vrut să mă facă de rușine. Din păcate, căderea s-a dovedit a fi destul de dureroasă. La sosirea ambulanței, ea nu și-a mai revenit, iar medicii, încercând să o încarce cât mai repede pe purtătoarele de răni în mașină, au dus-o la spital. După examinare, medicii au stabilit că a suferit o contuzie cerebrală. Are nevoie de odihnă și tratament serios. Alexei Petrovic a aflat imediat despre acest incident la telefon, deoarece în acel moment își rezolva afacerile în oraș. Desigur, a venit imediat la spital, a discutat cu medicii, cerându-le să facă tot ce este posibil pentru bolnavă. Nu vă faceți griji pentru cheltuielile cu medicamentele, i-a asigurat el pe medici. Folosiți tot ce considerați necesar. Eu voi plăti. Ajungând la hotel, a început să afle cum s-a întâmplat că Svelana a suferit o astfel de accidentare într-un loc de muncă care părea complet liniștit. Iar Alexandru, speriat, s-a dus în camera lui. A intrat în panică, nu mai avea timp de iubitele lui. Și a început să se pregătească în grabă, grăbind-o pe Veronica să părăsească cât mai repede acest hotel nefericit. Nica nu a fost deloc încântată de asta. Ea era pregătită pentru o vacanță minunată, anticipând o vizită la restaurant, un cadou pe care iubitul ei nu-l uita niciodată la fiecare întâlnire. Și acum, dintr-o dată, totul se ducea de râpă. Ei bine, nu avea de ce să se teamă de expunerea relației amoroase cu un bărbat căsătorit. Doamna trăia de mult după principiul astăzi cu acesta, mâine cu altul. Și fata isteață a început din nou să joace jocul ei. Ei bine, de ce te-ai panicat? Ce s-a întâmplat? Fata ta a căzut singură, nimeni nu a atins-o. Nu-i se va întâmpla nimic, o vor trata și se va întoarce acasă. Sau nu ești bucuros că acum știe tot? Dar ce se întâmplă cu dragostea noastră, cu declarațiile tale? Sau vrei să ascunzi sentimentele noastre pentru totdeauna? Alexandru a răspuns cu tristețe. Dar ce legătură au sentimentele? Te iubesc nebunește, știi și tu asta. Pur și simplu, totul a ieșit atât de urât, atât de dezgustător. Și mi-e milă de Svelana, e o femeie bună, dar m-a deranjat de mult. Dar dacă nu își revine? Eu sunt, de parcă, vinovat. Ce să fac? Nica a ridicat din umeri. Ce să faci? Să te gândești și să calculezi. Poate că ar fi mai bine să întorci acest incident în favoarea ta, dacă te gândești. Proprietarul este de vină că nu a asigurat condiții de muncă sigure pentru Svelana. Așa că cerei bani. Amenință-le că îl dai în judecată, a spus ea în glumă. Această frază l-a trezit pe Alexandru. Ce idee i-a venit? Mă voi duce și îi voi cere proprietarului acestui local să-mi plătească despăgubiri pentru pierderea sănătății soției mele legale. Voi aranja lucrurile astfel încât să pară că m-am îngrijorat de ce lucrează soția mea pe cârje aici. Așa că am venit să văd și, după cum s-a dovedit, nu am venit degeaba. Aici, siguranța este la zero. Adoptând o expresie hotărâtă, a ieșit în hol, când Alexei Petrovic tocmai termina, cum se spune, analiza situației. Când Alexandru a început să-și exprime nemulțumirile proprietarului, Alexei Petrovic a realizat imediat de ce și din ce motiv acesta se afla în hotelul său. Măsurându-le pe obraznic cu o privire disprețuitoare, i-a spus lui Alexandru: ce doriți, de fapt? Acum sunteți un simplu oaspete al hotelului. Mai mult, vă petreceți timpul aici nu cu soția dumneavoastră legală, ci într-o cameră cu altcineva, așa cum înțeleg.
Aveți plângeri față de mine în legătură cu calitatea serviciilor? Nu, nu spuneți? Ei bine, excelent, dacă este așa. Și ce s-a întâmplat aici? Cum? Cine este de vină? Asta nu este treaba dumneavoastră. Dacă victima decide că în incident este vina mea, atunci voi lua în considerare plângerile ei. Este clar? În acest caz, stimate, nu vă rețin. Relaxați-vă. Aici, sper, sunt create toate condițiile pentru asta. Alexandru a realizat brusc că și aici, fără să știe, s-a băgat în apă. Uite ce ticăloasă e Nica! S-a gândit cu supărare despre amanta lui. M-a pus într-o situație cu aceste cizme să fie blestemate, iar acum a provocat la o nouă aventură. O femeie fatală. Dacă te implici cu ea, nu vei obține plăcere, ci doar probleme. Iubitorii s-au certat și ei din această cauză și s-au întors acasă. Mama lui Alexandru, după incidentul din magazin, era foarte îngrijorată de cum s-au desfășurat lucrurile. Deși părea că a convins-o pe Svelana să nu se grăbească cu divorțul, nu era deloc sigură că așa va fi. Așa că a vrut să se întâlnească cu nurorile în persoană, să încerce din nou să o convingă să nu se grăbească, că totul se va rezolva. Alexandru s-a întors acasă din hotel cu sentimente triste. Nu apucase să treacă pragul apartamentului că a și auzit întrebarea mamei. Fiule, ce se întâmplă? Unde este Svelana? Nu pot să o sun toată ziua, sunt foarte îngrijorată. Chiar și tensiunea mi-a crescut. Ce să ascund? Oricum mai devreme sau mai târziu mama va afla că Svelana a ajuns la spital. O voi povesti fără detalii și gata, a decis fiul. Făcând pe neobservatul că nu s-a întâmplat nimic special, încercând să fie calm, a răspuns. A apărut o mică neplăcere. Svelana a ajuns la spital, are o accidentare. A alunecat și a căzut, s-a lovit la cap. Se pare că au dus-o la spitalul 5. Mama s-a alarmat, a început să-l tragă de mână pe fiu, cerând detalii. Iar când a aflat că Alexandru nu fusese încă la spital, s-a supărat foarte tare. Cum poți, fiule? Atâția ani am trăit împreună, Svelana te-a iubit atât de mult, iar tu nu ai putut găsi timp să o vizitezi, să afli cum este sănătatea ei, cu ce are nevoie de ajutor. M-ai dezamăgit. Nu crezi că dacă mi s-ar întâmpla ceva, nu ai venit la spital? Ce faci? Distrugi familia din cauza unei puștoaice. Vei regreta mai târziu. O astfel de soție și gospodină ca Svelana nu vei mai găsi. Plângând, a început imediat să se pregătească să meargă la Svelana. Deși Alexandru începuse să-și înțeleagă greșeala, dar, cum se spune, cuvintele nu sunt păsări, odată ieșite, nu le mai poți prinde. Acum și acasă, se pare, îi va fi neplăcut și singur. Și totuși, s-a făcut rău singur. A venit o idee întârziată. Nina Vasilievna a venit la spital când Svelana își revenise deja. Medicii au aplicat toate mijloacele pentru asta. La sosirea soacrei, s-a bucurat, a încercat chiar să se ridice în pat. Dar Nina Vasilievna a oprit decisiv această încercare. Ce faci, Svelana? Stai. Ai nevoie de odihnă. În discuția cu soacra, s-au clarificat, în sfârșit, toate evenimentele care s-au întâmplat în viața familiei care părea fericită cu câteva zile în urmă. Mai degrabă, așa părea doar. Fisura în relațiile lui Alexandru cu soția lui deja căpătase dimensiuni amenințătoare. Cu tristețe, ștergându-și lacrimile, a ascultat în tăcere povestea soacrei. Da, situația se contura evident proastă. Din toate punctele de vedere, se dovedea că fiul s-a dovedit a fi incapabil ca soț. Și nu mai erau motive să o convingă pe Svelana să nu distrugă căsnicea. Pe de altă parte, s-a obișnuit atât de mult cu Nora, încât nu dorea să o piardă. Alexei Petrovic, discutând cu Alexandru, a venit la Svelana și i-a spus că soțul intenționează, chipurile, în numele soției să ceară despăgubiri pentru accidentul suferit la muncă, acuzându-le pe om de afaceri că nu a asigurat condiții adecvate de muncă. Svelana s-a revoltat. Ce ticălos! Se ocupă cu șantajul și minte fără rușine, fără să se sfiască de nimeni. Știe foarte bine că dumneavoastră, Alexei Petrovic, nu sunteți vinovat de nimic. Totul în hotel respectă regulile de siguranță la muncă. Eu m-am împiedicat și am căzut. Eu sunt de vină. Iar el vrea să câștige pe seama suferinței propriei soții pe seama dumneavoastră. Ticălos! Cu cine am trăit toți acești 10 ani? E de necrezut. Trebuie să rezolv ceva cu locuința. Nu vreau să mă întorc la părinți, departe de toate. Acolo este un sat mic, nu există deloc muncă. Iar cu salariul meu mizer de educator, nu se poate vorbi de închirierea unui apartament normal.
dar nici nu pot abuza de bunătatea dumneavoastră. Ați făcut deja atât de multe pentru mine. De ce faceți toate acestea, spuneți-mi? Eu nu sunt nimeni pentru dumneavoastră, o mătușă străină. De ce vă ocupați de mine? Alexei a luat-o de mână și a spus, uitându-se adânc în ochii ei. Nu ai înțeles nimic, Svetlana? Nu mai folosi dumneavoastră. Eu, acolo, pe trotuar, când te-am ridicat, m-am uitat în ochii tăi fără fund și am dispărut. M-ai fermecat, micuță, pentru că nimeni nu îndrăznește să se comporte așa cu tine. Nu voi permite. Auzi? Nu te voi lăsa nicăieri. Și nu te voi răni. Nu te gândi acum la nimic altceva decât la sănătate. Totul va fi bine. Sunt aici. Acum suntem împreună. Svetlana a zâmbit pentru prima dată după toate evenimentele teribile și a răspuns încet. Îți mulțumesc, Alexei. Mulțumesc pentru tot. Nu am mai întâlnit bărbați atât de nobili ca tine. Te îngrijești atât de mult de mine. Îmi face plăcere. Nu știu de ce, dar lângă tine mă simt atât de liniștită, atât de bine și am încredere în tine. Svetlana a închis ochii și a adormit, iar Alexei a stat mult timp lângă ea admirând-o. A înțeles cu siguranță pentru el însuși că această femeie delicată și miniaturală este destinul său. Și nu o va lăsa să scape. După scandalul din hotel, Nica s-a supărat foarte tare și în curând l-a părăsit pe Alexandru. Se săturase de certurile lui familiale, de probleme. Voia ușurință și dragoste. Alexandru nu știa deloc ce să facă. O suna pe soție, dar ea nu răspundea. Îi trimitea mesaje cu scuze, dar acestea nu erau citite. A încercat să pătrundă în spital, dar nici acolo nu a fost lăsat. Alexei a ordonat să nu o deranjeze pe Svetlana. Ea avea nevoie să se vindece și să-și adune forțele, nu să se mai streseze. Alexandru a încercat chiar să clarifice relațiile cu Alexei. Las-o pe soția mea în pace. De unde ai apărut tu? Eu sunt soțul ei legal. Am fost împreună 10 ani. Ne vom descurca singuri. Dă-mi voie. Trebuie să discut cu Svetlana. O iubesc. Pliușa l-a zguduit pe Alexandru și a răspuns sever. Ce spui? Vrei să-ți amintesc cu cine ai petrecut de mai multe ori în hotelul meu? Dar ce s-a întâmplat cu dragostea pentru soție? Fii bărbat, nu o deranja acum pe Svetlana, las-o să se recupereze. Ea nu vrea să te vadă, altfel ar fi fost acasă de mult. Nu înțelegi? Atunci, când se va face bine, veți vorbi, iar acum pleacă. Gândește-te, a meritat fata asta totul? Alexandru s-a retras, complet deprimat. Se pare că nu era necesar pentru nimeni. Asta credea el, în orice caz. Remediul pentru melancolie este bine cunoscut și se află în sticlă. Așa că Alexandru a intrat în beție. La muncă, sunau constant, întrebându-se unde a dispărut și de ce nu este la locul de muncă. Dar mama nu știa ce să răspundă. Așa că a fost concediat în curând. Dacă nu ar fi fost mama, nu se știe dacă ar fi reușit să iasă din această mlaștină. Nina Vasilievna, deși era supărată pe fiul ei, dar, ca orice mamă, îl iubea, chiar și pe cel nepriceput. Nu putea permite ca Alexandru să ajungă la fund. S-a adresat unui narcolog cunoscut, iar acesta l-a scos pe fiu din ghearele șarpelui verde. Alexandru a realizat deja cu mintea limpede ce greșeală irecuperabilă a făcut. Dar nu poți întoarce timpul. Dar eu încă o iubesc pe Svetlana, se plângea el. Ce-ar fi să mă duc la ea și să mă căiesc? Să-i spun că m-a dus dracul când m-am implicat cu Nica? Poate că mă va ierta și totul va reveni la normal? Alexandru nu putea să o scoată pe Svetlana din suflet, oricât de mult s-ar fi străduit. Iar Nica, ca o tânără golănașă, l-a părăsit fără regrete. Nu se sătura încă, vezi bine, voia mereu altele. Dar gândurile dorite nu s-au concretizat în viață. Lenea și indiferența l-au cuprins. Și nu era în stare să meargă la Svetlana, dar nici măcar să o sune nu s-a sinchisit. S-a întins în pat, s-a acoperit cu pătură și a adormit. Nu a devenit un soț bun și a jucat rolul de amant la o notă de 2. După ce s-a vindecat complet, Svetlana a depus o cerere în instanță pentru divorț de soțul ei, iar ei au fost despărțiți. Pe pragul clădirii instanței, Alexandru se căia. Ei bine, iartă-mă, Svetic. Poate că te vei răzgândi? Atâția ani am trăit împreună suflet lângă suflet. Ei bine, m-a dus dracul. Numai când te-am pierdut, am realizat cât de mult te iubesc. Hai să o luăm de la capăt. Promit, nu voi mai avea escapade. Mă simt rău fără tine, draga mea. Vreau să întorc totul înapoi,
așa cum a fost. Aproape că am găsit un alt loc de muncă. Dar Svelana se uita la bărbatul pe care îl iubea cu câteva zile în urmă și înțelegea că nu mai există cale de întoarcere. Răspunsul ei era plin de amărăciune. Știi, Alexandru, dacă nu ai fi adus acele cizme nenorocite, nu aș fi aflat niciodată că mă înșeri, că minți pe la spate și nu a fost odată. Iar eu, ca o prostă, ți-am crezut, te-am iubit, te-am așteptat din deplasări, iar tu în acest timp te-ai distrat cu alta. Când te-am văzut pe tine cu cealaltă în hotel, ceva s-a rupt în mine, Alexandru. Nu voi putea ca înainte, nu mai cred în tine. La revedere! Acum suntem pe căi diferite. Nina Vasilievna mergea acasă de la magazin și, deja în scara blocului, a auzit un miros de ars și era clar că venea de la etajul lor. A alergat în apartament și a văzut cum fiul ei călca, rupea și încerca să ardă acele cizme pe care încercase să le ofere soției. Striga în toată casa. Să fiți blestemații! De ce am cumpărat eu de voi? De aici au început toate nenorocirile mele. Am pierdut tot. Soția, familia, munca. Tot din cauza voastră. Mama abia și-a potolit fiul, a aruncat cizmele la gunoi, apoi l-a consolat mult timp. Dar cum nu înțelegi, băiețel, nu cizmele sunt problema, ci tu. Trebuie să te căiești, va fi mai ușor. Ai făcut atâtea prostii, ai stricat atâtea lucruri, încât nu mai este de discutat. Dar ce folos să te enervezi și să-i blestemi pe toți din jur? Tu trebuie să te schimbi. Atunci și viața ta se va schimba, vei vedea. După divorț a trecut o lună. Svelana continua să lucreze și să locuiască în hotel. A renunțat la fostul loc de muncă, iar Alexei a angajat-o cu normă întreagă ca administrator șef. Seara, Svelana se întâlnea cu proprietarul hotelului. Între ei a izbucnit o poveste de dragoste pasională. Cei doi se iubeau, era atât de bine împreună. Și într-o zi, când Svelana avea liber, Alexei i-a pregătit o surpriză. Și ce surpriză! A pus-o în mașină și au ajuns la o frumoasă casă cu 2 etaje. Când au intrat, Svelana a fost uimită de numărul mare de camere. Aici ar fi fost suficient loc pentru câteva familii. În una dintre camere, ciudat, era deja pusă masa. Fata s-a mirat din nou, iar Alexei a bucurat-o. Svelana, aceasta este surpriza mea pentru tine. M-am pregătit pentru ziua de azi. Vreau să te bucur și, în sfârșit, să-ți spun ceva important. S-a uitat serios și atent la Svelana. Ea a văzut în fața ei un bărbat încrezător, calm, cu o privire atât de bâlândă și înțelegătoare. A luat-o de mâini și a spus, Svelana, ești atât de frumoasă. Și a continuat. Delicată, bună, grijulie. Ești din acele femei. A tăcut o clipă, căutând cuvintele care se întâlnesc doar o dată în viață. Merită să fii cea mai fericită soție, mamă. Meriți să fii apreciată și iubită. Ești destinul meu. Și vreau să-mi petrec toată viața cu tine. În sfârșit, te-am găsit, iubita mea. Cuvintele lui au emoționat-o pe Svelana, simple, dar atât de calde, atât de necesare acum. Nu mai auzise nimic asemănător de mult timp. Alexei s-a uitat la ea astfel încât totul s-a răsucit în interiorul ei. Apoi s-a aplecat și a sărutat-o, bâlând, cu grijă, de parcă era frică să nu o sperie. Svelana, a spus el cu o voce bâlândă. Deși ne cunoaștem de puțin timp, am reușit să te cunosc bine și să te apreciez în acest timp. Și astăzi pot spune cu încredere. Te iubesc. Vreau să-mi petrec toată viața cu tine. Ești femeia mea. Te vei căsători cu mine? Capul Svelanei s-a învârtit de la cele auzite, iar cu o voce tremurând a spus, Alexei, sunt atât de emoționată. Sunt fericită astăzi. Cu puțin timp în urmă, credeam că Alexandru este destinul meu, iar apoi totul s-a schimbat. Infidelitate. Boi. Am căzut complet în disperare. Nici măcar nu aveam unde să trăiesc. Și atunci în viața mea ai apărut tu, ca un magician bun, ai rezolvat toate problemele mele, m-ai susținut, m-ai iubit. Cum aș putea să-ți răspund, nu? Da, sunt de acord. Dar, știi, trebuie să-ți mărturisesc ceva. Ești un bărbat tânăr și cu siguranță vei dori copii. Iar eu, probabil, nu voi putea niciodată să-i nasc. După atâția ani, nu am fost niciodată însărcinată. Medicii spun că sunt sterilă. Așa că gândește-te bine. Alexei nu a ezitat nicio clipă și a răspuns. Svelana, soarele meu, nu mă auzi. Te iubesc și nu-mi pasă de restul. Chiar și fără copii, chiar și cu 3, tot aș face această propunere.
Ai dreptate. Desigur, o familie fără copii nu este completă, iar noi vom corecta asta. Câți copii sunt în orfelinate, așa că nu putem oferi măcar unuia dintre ei o astfel de fericire, să devină al nostru. Al nostru? Este o problemă? Acestea erau cuvinte atât de importante pentru Svelana. A visat atâția ani la maternitate, a vorbit și despre adopție, dar Alexandru nu voia să audă despre asta. Alexei îndeplinește atât de ușor visul ei cel mai dorit. Apoi i-a pus un inel frumos pe deget, iar apoi au stat la masă, decorată cu trandafiri roșii și alți, au băut șampanie și s-au hrănit reciproc cu căpșuni proaspete și aromate. Îți mulțumesc pentru această minunată poveste. A zâmbit Svelana, uitându-se în ochii lui. Sunt fericit că te-am întâlnit. Dacă nu ar fi fost acel accident nefericit cu cizmele, când ți-ai întors glezna, nu am fi fost acum împreună. Nunta a fost splendidă. Alexei a decis să o sărbătorească în cel mai bun restaurant. Au fost mulți invitați, toți au felicitat cu sinceritate tinerii căsătoriți. Svelana strălucea de fericire. Alexei o ținea atât de bâlă în detalie, prezentând-o invitaților, lăudând-o. Apoi, au primit un telefon neașteptat de la o cunoscută a lui Alexei din casa de copii. Ea a spus: Alexei, ieri au fost transferați la noi gemenii, un băiat și o fetiță. Băiatul este în regulă, complet sănătos, dar fetița are o malformație cardiacă, are nevoie de operație. Cu o astfel de patologie, copiii au aproape nicio șansă să ajungă într-o familie, iar ai despărți pe copii nu este ceea ce ne dorim. M-am gândit, tu ai vrut, ai întrebat cum să adopți un copil. Ești bine situat și poți ajuta fetița să devină sănătoasă. Gândește-te! Sau mai bine, vino cu soția. Vedeți copiii și vă veți îndrăgosti imediat de ei. Sunt sigură. Alexei a întrebat gânditor. Ei bine, Lena, m-ai șocat. Doi deodată. Trebuie să mă gândesc. Dar unde este mama lor? Ce s-a întâmplat cu ea? Cunoștința a explicat. Asta e problema. Copiii sunt dintr-o familie normală, dar acolo este o poveste tristă. Tatăl lor a murit când copiii erau încă în pântece, de infarct. Bietă femeie, avea aproape 40 de ani, abia a dus sarcina până în trimestrul 3. Prima sarcină, au așteptat atâția ani și apoi a venit o astfel de nenorocire asupra ei. A ascuns că are probleme cu inima, a decis să nască cu prețul vieții. Așa a ieșit. A murit și ea în timpul nașterii. E atât de trist pentru copii, dar nu vor supraviețui în orfelinat. Au nevoie de o familie, de căldură. Gândește-te, Alexei, iar eu te voi suna mai târziu. Alexei i-a spus imediat totul Svelanei, neștiind cum va reacționa. Dar soția s-a agățat imediat de această șansă. Alexei, dragule, te implor, hai să mergem să vedem copiii. Te rog. Sunt pregătită să suport orice dificultăți, să nu dorm nopțile, doar ca să aud în sfârșit cuvântul mamă. Și s-au decis, au riscat, au adoptat copiii, i-au numit Vitia și Marina. Alexei a vândut casa de vacanță, iar fetița a fost supusă unei operații foarte complicate la inimă. Svelana a fost tot timpul cu fetița, zi și noapte, plângând și rugându-se să supraviețuiască. Alexei a rămas singur acasă cu Vitia. Exact în această perioadă, când el îl hrănea cu lapte praf, îl schimba, îl băga în cadă și îl legăna, instinctul patern s-a trezit în el. A realizat că nu va da niciodată și nimănui copiii săi. Același lucru se întâmpla și cu Svelana. Îngrijind fetița, simțea cu fiecare celulă că o iubește, săruta degetele ei mici, cânta leagăne și a avut loc o minune. Fetița a depășit criza și a început să se însănătoșească. Prognozele medicilor erau bune, acum viața copilului nu era în pericol. După externare, Svelana s-a întors acasă cu fetița, iar familia lor a devenit și mai unită. Svelana iubea copiii și nu-l uita pe soț. De câteva ori pe săptămână, o bonă venea la ei, iar soțul și soția mergeau la teatre și la cinema. Își petreceau timpul împreună. Cu Nina Vasilievna, Svelana avea în continuare o relație caldă, se împrieteniseră și comunicau. Fosta soacră venea la noua lor familie, îi ajuta cu copiii, îi numea îngeraș. Odată, Nina Vasilievna s-a plâns. A devenit atât de greu cu banii, pensia este mizerabilă, iar eu nu sunt încă atât de bătrână, sănătatea este bună. Mă gândesc unde să găsesc un loc de muncă. Svelana s-a alarmat. Dar ce face fiul dumneavoastră? Îi locuiți împreună. Nu vă întreține, ca înainte? Nina Vasilievna a suspinat greu. Se vedea că îi era greu să vorbească despre asta. Și, după o pauză, a răspuns, da, Alexandru a plecat.
A fost tot timpul în extreme după divorțul vostru. Uneori bea, alteori era în depresie, a pierdut locul de muncă. M-am descurajat complet. Apoi, un prieten din școală, Stiopa, l-a sunat, l-a invitat să lucreze în Nord. Și Alexandru a plecat. Dar acum sună rar, a trecut o lună de tăcere. Mă îngrijorez pentru el. Așa că acum e plictisitor acasă. Îți mulțumesc că mă primești. Am cu cine să împărtășesc bucuriile și tristețile. Svelana a promis. De ce ați tăcut? Suntem străini? Voi vorbi cu Alexei. Cred că vom găsi ușor un loc de muncă pentru dumneavoastră în hotel. Nu este o problemă. Dar în legătură cu Alexandru? Este cu adevărat ciudat totul. Scrieți-mi compania unde a plecat la muncă. Voi încerca să aflu ceva. Poate reușesc să iau legătura cu el? Acum sunt mamă și înțeleg perfect cum vă îngrijorați pentru copilul dumneavoastră, indiferent de câți ani are. Nina Vasilievna a început să-i mulțumească. Îți mulțumesc foarte mult, Svelana. Ești o persoană luminoasă și sufletească. Bietul meu fiu a înțeles asta prea târziu. Iar eu îți doresc doar fericire și sănătate copiilor tăi. Ai meritat asta. Alexei a ajutat-o pe Nina Vasilievna și a angajat-o în garderobă. O muncă liniștită, potrivită pentru vârsta ei. Iar Svelana a aflat totul despre Alexandru. A reușit să ia legătura cu el. I-a spus fostului soț, Alexandru, de ce nu suni mama? Nina Vasilievna este foarte îngrijorată. A trecut jumătate de an pe tură. Așa nu se poate? Ești bine? El a răspuns cu o voce răgușită și crăpată. Svelana, mă bucur să te aud. Știu că am greșit, dar aici conexiunea este groaznică. Deseori apelurile pur și simplu nu trec. Spune-i mamei că sunt bine, voi fi acasă în o lună. Nu vin singur, vin cu logodnica. Conexiunea s-a întrerupt, iar Svelana a bucurat-o imediat pe fosta soacră. Aceasta a fost pe punctul de a plânge și a mulțumit din nou că Svelana este aproape. Că se străduiește să o ajute, deși ar fi putut să se înverzească și să nu comunice. Și deja după câteva luni, Svelana, Alexei și gemenii se plimbau în parc. Vremea era minunată, vara târzie. Și deodată, în fața lor s-a apropiat o pereche. Era Alexandru. De fapt, acum era greu de recunoscut. Mustața și barba bogată îi adăugau vârstă și soliditate. O conducea cu grijă pe o femeie cu un burtic rotuneit și amuzant. Spunea ceva, iar ea zâmbea. Când s-au întâlnit, ambele perechi s-au mirat de întâlnirea neașteptată. Spre surprinderea tuturor, au comunicat cald, fără dușmănie și fără ură. Alexandru a prezentat cu mândrie partenera. Aceasta este Vera, logodnica mea. Ne căsătorim peste o săptămână. Va fi un băiat. Ce bucuros sunt! Și voi, văd că nu ați pierdut vremea. Uitați-vă ce copii frumoși aveți. Te rog să mă ierți pentru tot, Svelana. Nu a funcționat între noi. Poate că așa trebuia să fie? Ca fiecare dintre noi să-și găsească jumătatea. Așa că, pace? Veniți la căsătoria noastră? Ne-ar face foarte plăcere. Și mama se va bucura. Alexei a îmbrățișat-o pe Svelana și a promis. Cu siguranță venim. Mă bucur că te-ai răzgândit, Alexandru. Văd că ai devenit o persoană complet diferită. Așa că vom fi acum familii prietene. Și deodată, Svelana a râs și a glumit, neputându-se abține. Alexandru, principalul lucru este să nu mai oferi cizme soției tale. Este un semn prost. Vera nu a înțeles nimic, iar ceilalți au izbucnit în râs.